Vă salut, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu! Videoclipul de astăzi este primul dintr-o miniserie de rețete de stat în casă. Oana Chiva și Covalact ne invită să gătim de la depărtare rețetele familiei noastre, adică să ne sunăm rudele și prin telefon sau video să facem schimb de rețete și secrete în bucătărie și să gătim deliciile mamei, ale bunicii, sorei, cumnatei și așa mai departe. În acest spirit am pregătit pentru voi o pască fără aluat specială în 3 straturi. Este rețeta soacrei mele, mama Rodica. Conține un strat de ciocolată, unul de smântână și brânză și un strat de bezea cu nucă. Este delicioasă. Mămica Rodica, îmi dai și mie rețeta aia de pască care ne-ai făcut-o tu anul trecut de Paști? Aia în 3 straturi. Da, Mihaela, cum să nu ți-o dau? Sigur că ți-o dau. Și mă las să o postez și pentru abonații mei pe canal, da? Da, cum să nu? Ai ceva de scris? Da. Uite, sunt gata. Notez. Ai nevoie de următoarele. Pentru compoziția cu brânză și smântână: 600 de grame de brânză de vaci Covalac de țară, 8 gălbenușuri, 850 de grame de smântână cu 25% grăsime Covalac de țară, 220 de grame de zahăr, 4 pliculețe de zahăr vanilat, o jumătate de linguriță rasă de sare, 50 de grame de amidon, 100 de grame de stafide spălate și scurse, 50 de grame de unt gras Covalac de țară la temperatura camerei, coaja rasă de la 2 lămâi potrivite, o fiolă de esență de rom, 15 ml suc de lămâie, adică 3 linguri. Pentru stratul cu ciocolată: 100 de grame de ciocolată cu 50% cacao, 30 de grame de unt gras Covalac de țară, o lingură sau 2 pline de făină sau amidon. Pentru stratul cu nucă: 90 de grame de albuș de ou, o linguriță de oțet, 100 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilat, 100 de grame de nucă măcinată și o lingură plină de făină sau amidon. Cu o seară înainte să facem pasca, luăm o găletușă de smântână grasă Covalac de țară și o punem la scurs într-o pânză curată. Smântâna este consistentă, după cum vedeți, așa că probabil vă întrebați în mod legitim de ce mai trebuie scursă. Orice smântână, oricât de vârtoasă ar fi, conține și un procent însemnat de umiditate. Pasca noastră va avea un strat de bezea cu nucă deasupra, iar dacă avem umiditate în exces, aceasta o va dizolva. În plus, pasca va fi mult mai cremoasă și fină așa. Strângem bine pânza într-o bocceluță și o punem în frigider peste noapte. A doua zi, preîncălzim cuptorul la 160 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric putem folosi ventilația, dar este bine să evităm programele de copt care dau căldură de sus. Pregătim o formă de tort cu diametrul de 22 sau 23 de centimetri și care are și o bază detașabilă. Ungem cu puțin unt moale, apoi căptușim lateralele cu hârtie de copt, astfel încât să depășim marginile și să prelungim cumva înălțimea pereților. Baza o pudrăm doar cu puțină făină. Scoatem bocceluța cu smântână din frigider. O stoarcem cât putem noi de bine, ca să scoatem toată umezeala, apoi o putem utiliza. Așa arată după scurgere. Trebuie să obținem între 550 și maxim 600 de grame de smântână. Peste ea adăugăm 3 cutii de brânză de vaci Covalac de țară cu 6% grăsime, apoi 8 gălbenușuri. S-ar putea să vi se pară multe, dar țineți cont că aceasta este o prăjitură mare de cel puțin 10 porții. O pască doar cu gălbenușuri întotdeauna va fi mult mai cremoasă decât o pască făcută cu ouă întregi. Apoi vine amidonul, zahărul vanilat, coaja rasă de lămâie, o fiolă de esență de rom, o jumătate de linguriță de sare, foarte importantă pentru un gust echilibrat,
10 ml de suc de lămâie, asta înseamnă cam 3 linguri, se folosește tot pentru gust. Și ultimul ingredient, 50 de grame de unt gras covalac de țară, pe care îl vom topi. De asemenea, îl utilizăm pentru gust, aromă, dar și pentru o textură mai fină. Ca să obținem o mixtură omogenă, vom blendui totul timp de 5 minute. Peste ciocolata prevăzută în rețetă, adăugăm încă 30 de grame de unt covalac de țară. Topim la microunde sau pe baie de aburi. Cântărim 450 de grame din compoziția de brânză și în ea încorporăm ciocolata cu unt, care la rândul ei trebuie să fie bine omogenizată. În această cremă vom adăuga acum una sau două linguri de făină sau amidon. De ce? Vrem ca stratul de ciocolată să fie puțin mai ferm, pentru că el constituie baza prăjiturii. O bază fermă înseamnă că putem muta pasca pe un platou în siguranță. Transferăm în forma de tort pregătită anterior și nivelăm. Apoi adăugăm jumătate din compoziția de brânză și smântână peste stratul cu ciocolată. Cele două straturi nu se vor amesteca. Presărăm jumătate din cantitatea de stafide. Ele trebuie să fie bine spălate și scurse, dar nu și umflate într-un lichid anume, pentru că își trag umiditate și arome direct din prăjitură. Adăugăm și restul de compoziție și cealaltă jumătate de stafide. Eu nu le amestec în cremă de la început, pentru că au tendința să se adune toate într-un loc. Dăm pasca la cuptor și coacem timp de 40 de minute. Când aceste minute au trecut, ne ocupăm și de ultimul strat și anume de bezeaua cu nucă. Peste albușul de ou adăugăm o linguriță de oțet. Oțetul ajută la formarea unei bezele stabile. Mixăm albușul la viteză mare până când devine foarte spumos. Apoi încorporăm și zahărul în două etape. Încorporăm de asemenea și zahărul vanilat. Mixăm foarte bine până ce zahărul se dizolvă și bezeaua devine lucioasă și fermă. Amestecăm bine nuca măcinată cu o lingură de amidon. Apoi răsturnăm peste bezea și încorporăm. Când stratul numărul 3 este gata, scoatem pasca din cuptor, îi adăugăm bezeaua și o nivelăm. Dăm din nou la cuptor încă 40 de minute. După ce o scoatem din cuptor, pasca trebuie neapărat lăsată să se răcească complet. Vă recomand să o lăsați o oră, două pe masă, apoi cel puțin încă 3 la frigider. Iată, așa arată pasca noastră la servire. O puteți decora cu câteva fructe acrișoare sau o puteți lăsa simplă. Este cremoasă și delicioasă. Asta a fost pentru astăzi, dragii mei, rețeta de pască fără aluat în 3 straturi a mamei Rodica. Aștept să-mi scrieți la comentarii ce rețete minunate se regăsesc la voi în familie sau ce rețete veți împărtăși cu cei dragi anul acesta. Sănătate și numai bine, dragilor!